Păi tocmai mă întorc de la muncă și am uitat că e 8 martie azi, nu? Așa că mă duc rapid să iau și eu 2 buchete de flori. Și ce mai e? Vă plac galoșii mei? 500 de milioane am dat pe ei. Imediat, ia să vedem aici. Nici prea scumpe, că după aia oricum le arunc, adică, na, din astea mai colorate, așa, mai frumoase. A, uite, ăsta odată. Și cred că ăsta odată. Și pentru mine, imediat revin. Pentru mine, niște șunculiță, niște cremvuști și niște salat. Pentru sandwich-uri. Momentan. Și dacă tot sunt la Aldi, păi nu mă respect și eu un pic. A, uitați-l. Nea Ștefan, cea mai bună vodcă posibilă. Cu mango și fructul pasiunii. Mai e și de zmeură, dar nu e bună. Păi da. Sau din asta, sau din asta. Nu, din asta, că e bun tare. Aproape 37 de lire mai târziu. Uitați, aproape 37. 2 din astea. Una din asta de cremvuști, domnul Ștefan, și 2 buchete de flori. Ieftin ca Braga. Hai la mulți ani, femei. Să fiți sănătoase și fericite. Iar mâine, bine, o încep azi. La mulți ani nouă, bărbaților. Am uitat să vă arăt cui le dau. Unul e mai ieftin, unul e mai scump. Ia să vedem. Așa erau. Nu, bă, așteaptă, să mor tu. Ia. Care, nu, ăsta că e mai scump pentru tine. La mulți ani. Și ăsta pentru tine, că e mai ieftin. Da, eu... 8 martie. Sărut femeie, mâna ta. Sărut femeie, ochii tăi.